Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Azi vă voi arăta o mapă care am făcut-o eu pe Create. Asta este mapa, acum vă voi arăta sistem cu sistem. Ăsta e un sistem, acolo n-am făcut nimic. Asta este un sistem de poartă și foarte ușor. Facem de maneta, l-am deschis, tragem și s-a închis. Și aici vedem. Aici am făcut ca și niște gardieni și am mai făcut un tank. Bun. Am avut un fel de elicopter. Nu a ieșit așa șmecher. Unul de tras cu săgeți. Nu prea mai funcționează. Acesta e elicopterul ăsta, ar trebui să fie pilotul. Pe acolo urc. Da? Dați să vă arăt și înăuntru. Asta e că m-a pus pe shift. Filmez de pe un... cum îl cheamă? De pe un... Oppo... A57. Acesta e elicopterul, așa arată. Nu știu de ce am pus liane, că altceva nu era. Așa. Un turn de veche. De să vi-l arăt. Așa. Am pus asfalt. Envil. Și astea sunt scările. Foarte easy de făcut. Orice. De făcut exact. Roșii, de roșu. Concret. Aici n-am avut ce să fac. Mamă. Am picat. Bun. Hai că acum am ajuns înapoi, Doamne ajută. O să pic chiar, pardon. Aici e turnul de veche. Aoleu, nu mai am. Da, stai. Am atras să cobor. Aoleu. Să nu uitați să demolați butonașul de like și de subscribe, că am chinuit destul de mult la harta asta. Am făcut dita mai gardul. Cred că l-ați văzut în prima. Și turnul. Știu că este un phantom pe cer. Asta e turnul, pe acolo eu să intru și ăștia să oamenii dă. Asta e să repară. Unde era fensuri? Aici. De care erau? Nu. Da? Da. Fensuri din astea. Și acum ne vom juca puțin harta cealaltă. Vom să event quit. Bun. Aoleu, și acum ne vom juca harta din episodul trecut. Care era? Asta era? Hai să vedem. Că nici eu mai știu, credeți-mă. Am uitat complet. Dacă nu e asta, ieșim. Nu e nicio problemă. Ieșim și întreb. Nu știu de câte minute voi face acest videoclip, abar n-am. Aceasta este harta. Bun. Asta este. Bă, da. Am pus eu o setare de nu mai pot da cu sabia. Say what? Taci. La video ar trebui. Aici. Da. Hai să vedem. Acum? Bun, perfect. Ai roloi un schelet. Să nu vă supărați dacă o să fac nu time să dai. Weather clear. Weather clear, perfectos.
Știți și voi. Hai că-l omor. Nu știu dacă o să găsim pe seria asta vreodată un diamant. Haideți să ne aruncăm în mină. Așa. În mina asta mai mult gravel decât cobblestone. Uitați, tot asta a fost greu. Uitați cât m-am chinuit eu să fac chestia asta și încă îi. Uite. Aolo, dai prea mult. Să întâi. Cât gravel! Încă e gravel. N-am văzut în viața mea așa mult gravel. Acum iară gravel. Cel mai mare noroc din lume. Mai bine zis cel mai mare ghinion. Ghinion. Uite acum. Cel mai nervos joc aproape. Uitați, așa trebuie. Da, stai ca să nu pice. Ok. Știu chestia din episodul Mina. Oh, da, e enervant. Da, să vezi cât am eu de spart. Bă. Ce nu mă pot să fac. Noroc că nu... Ioana, mai bine zis. Că uitați, că n-am zis, nu. Haideți, bă, dar stai că nu mai înțeleg nimic de aici. Deci, de cel mai enervant joc. Că poate mă înșel. Poate e un joc care nu e enervant, dar mie mi se pare enervant. Nu. Bun. Da, stai, aici tot trebuie să fac ceva de genul. Și aici voi încerca dacă n-am mai grevul. Da, bă, da. Ce e asta? Și aici vom închide și episodul de azi. Ne vom revedea data viitoare. Pa!